Salutare tuturor, eu sunt Darius Zanfir și bine v-am regăsit la un nou vlog. Astăzi vom vizita o plantație de zmeură, o plantație de mure și o fermă de castraveți, o plantație, cum vreți voi să-i ziceți. Și aici avem fetele, colegele mele. Konnichiwa! Aici avem formația Papornița Moșului, cu care colaborăm aparent. Fraților, suntem aici la mure. Vă voi arăta imediat murele. Sunt foarte tari, frumoase. Ia Ia uitați. Mure, zmeură. Nu ai ce să filmezi aici, nu mai în față. Mă duc, nu este problemă. Sunt pe aici prin mure. Ia uitați ce frumos. Ce frumos e pe aici. Mure peste mure peste mure. Ia uitați. Astea sunt uscate din păcate. Toate pentru că sunt în soare și au stat mult. Astea au fost la umbră și nu sunt uscate. Bun, dar nu v-am zis o chestie. Este extrem de cald aici. Și noi ne vom revedea la următoarea locație cu castraveți. Bun, am ajuns la castraveți, la cultura de castraveți. Din câte vedeți, suntem într-un solar. Suntem aici cu echipa, cu tatăl meu și cu un prieten de-al lui, Nicu, și cu fetele ca întotdeauna. Konnichiwa din nou. Bun, deci vă voi arăta castraveții pe aici. Ia uitați. Nu sunt crescuți, cred. Nu sunt crescuți deocamdată. Par nefăcuți. Dar da, ia uitați și pe aici. Ba, îi văd. Sunt aici mulți. Ia uitați, ia uitați. Ia uitați cât de mare e ăsta. Ăsta e mega. Bun. Mi se pare foarte interesant. Deci acum am aflat cum cresc castraveții. Au niște plante exact ca dovlecii, castraveții, asemănătoare cu ale dovlecilor. Deci ne vom revedea la zmeură. Bun, băieți, suntem aici la zmeură. Ia uitați. Sper că se vede pentru că eu nu pot să văd ce se filmează. Ia uitați. Uitați și aici. Sincer, mie îmi place foarte mult zmeura. Ia, o să iau pe asta și să mănânc. O reacție live la zmeură. Este chiar destul de bună, să știți. Chiar nu este rea. Nu este toată coaptă, dar este 3 sferturi coaptă. Păi poate pentru că n-ai arătat pe aia corect. Este parfumată. Și este și parfumată, are dreptate tatăl meu. Avem aici truba. Și cu mine și ca de obicei. O mai am o singură. Puteți comanda la Papornița Moșului și săptămânal aducem legume și fructe proaspete la voi la domiciliu. Da. Și-a făcut și domnul promovare. Deci, da. O să vă pun un montaj cu zmeura. Bun, băieți, am ajuns acasă.
A fost o zi foarte lungă, sunt foarte obosit, dar a fost frumos. Așa că dați un like, dați share ca să vadă și prietenii voștri și ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!